used to think the world of you. The sun went down the line. We changed and we grew and we fell out of touch as time goes by. Bună, dragilor, și bine ați revenit la un nou videoclip, iar dacă sunteți noi pe canal, bună, eu sunt Alina. Astăzi avem un clip cu pregătiri pentru primăvară în adevăratul sens al cuvântului. Astăzi ne ocupăm de spațiul amplasat în afara casei și anume curtea și grădina. Facem o curățenie generală în foișor și amenajăm foișorul, scoatem mobilierul de terasă și toate decorațiunile care au fost puse la păstrare peste iarnă, decorăm acest spațiu, grădinărim un pic, plantăm flori noi. Am și un produs nou de curățenie să împărtășesc cu voi, numai și numai pentru spațiile din afara casei. Câteva decorațiuni noi pentru grădină și încheiem clipul cum altfel decât cu o rețetă. Am să împărtășesc cu voi o rețetă super delicioasă și ușoară pentru primăvară. Astăzi o să pregătim împreună ruladă cu căpșuni. Sper să vă placă clipul acesta și să vă inspire. Este un clip mai slow living, să zic așa, dar în care, bineînțeles, am presăraș un pic de motivație. Dar zic să nu mai mă lungesc cu vorba și haideți să plantăm aceste flori împreună, după care vă iau cu mine în foișor și facem o curățenie generală. We used to be inseparable. I used to stand by. Sunteți noi la mine pe canal și nu știți, foișorul acesta din lemn a fost construit de soțul și cumnatul meu anul trecut, nu a trebuit să fie revopsit. Acesta este un foișor din lemn și din câte am văzut noi, ei recomandă să revopsești foișorul în cazul în care foișorul este acoperit cum este al nostru. Odată la câțiva ani nu recomandă tratarea lemnului cu vopseaua respectivă în fiecare an, pentru că foișorul are mai puțin de un an. Cred că o să avem un an de când îl avem prin iulie, dacă nu mă înșel, iunie, oricum. Așa că am decis să ne folosim anul acesta de aparatul de spălat cu presiune și să nu revopsim lemnul. Nici nu cred că era necesar, să fiu cinstită. Cum am zis, foișorul este acoperit, așa că da, lemnul a rămas într-o stare destul de bună. Mergând mai departe, vreau să vă vorbesc despre un produs de curățenie pe care l-am testat pentru prima dată anul acesta și șoc, groază, știu, este un produs de la Fabulosa. Este un produs de curățare special pentru mobilierul de exterior și de asemenea poate fi folosit în siguranță și pe jucăriile copiilor în cazul în care aveți jucării pentru exterior. Pe lângă faptul că nu mai zic că miroase foarte, foarte bine, că știți deja că acesta este motivul pentru care îmi plac produsele de la Fabulosa, chiar a curățat neașteptat de bine. Noi decorațiunile pentru grădină le-am depozitat în garaj, dar în ceea ce privește mobilierul de grădină a fost ținut în foișor, neacoperit și da, mi-a plăcut destul de mult cum a curățat, o să-l mai încerc. Nu-mi place să-mi dau cu părerea după prima utilizare, îmi place să testez produsele de câteva ori și apoi să-mi spun părerea mea, dar ca o primă părere, da, a curățat foarte, foarte bine. I'm in love with all your lights and your colors. I'm in love with all your nights. But you've kept me far away from my focus. And to my heart I cannot lie. Stars made of stars. Up above, made to fall. Stars.
majoritatea decorațiunilor pentru grădină le aveam de anul trecut, dar piticii aceștia pe care vi-i arăt acum, aceștia sunt noi, sunt cumpărați de la Home Bargains anul acesta. Nu mai mi-aduc aminte cât au costat, dar cât că vi-am prezentat într-un haul, dacă nu mă înșel, și o să vă las linkuit haul-ul în căsuța cu descriere în cazul în care vă interesează. Pomișorii artificiali sunt cumpărați de la Aldi, da. Majoritatea decorațiunilor de terasă pe care noi le folosim în videoclipul de astăzi sunt cumpărate de anul trecut. În afară de piticii aceia decorativ, cred că mai am să vă arăt o pătură și oare mai am ceva? Nu știu, ajungem și vă arăt. Perfect, and you're no longer on my mind. Sun, warming sun, and my life's just begun. Sun, under the sun, I'll be fine and you'll be gone. When nothing's like more than this. Aceasta este pătura de care vă spuneam. Aceasta este o pătură nouă cumpărată anul acesta de la B&M. Mi-a plăcut foarte mult. B&M anul acesta au câteva decorațiuni pentru terasă absolut superbe. Mi-am pus ochii pe câteva, dar nu știu exact unde le-aș mai putea pune. Momentan sunt un pic mai cumpătată și nu mai cumpăr, dar în cazul în care sunteți în Marea Britanie, dați o fugă la B&M. Au câteva produse pentru grădină absolut superbe. Was never harder with knowledge of all the things I leave behind. I got a new friend in my life that is perfect, and you're no longer on my mind. Sun, warming sun, and my life's just begun. Sun. Cam așa a ieșit foișorul nostru momentan, nu am scos toate decorațiunile pentru grădină sau toate accesoriile pentru picnic, pentru că vremea în Marea Britanie, atunci când eu am filmat videoclipul acesta, nu era perfectă pentru stat afară, cred că era undeva la 12 grade, deși săptămâna aceasta am avut o vreme absolut superbă, cu siguranță să mai scot câteva, dar momentan cam așa arată foișorul nostru. So much more than this. Iar acum ne-am mutat în grădinuța din față. Aici am vrut să plantez câteva flori pe care le-am primit de la cumnata mea. Iar în jardinieră o să plantez câteva panseluțe care mi-au rămas. Lăsați-mi în comentarii dacă aveți recomandări de flori care rezistă mai bine sau care sunt mai prietenoase cu vremea pe care noi avem în Marea Britanie. Majoritatea florilor pe care eu vi le arăt în jardinieră au rezistat extraordinar de bine peste iarnă, nici nu vine să cred. Au fost flori de toamnă pe care le-am plantat la începutul toamnei, dar da, uitați ce frumoase sunt și au rezistat așa toată iarna. Pentru rețeta de astăzi m-am gândit să împărtășesc cu voi o rețetă super ușoară și delicioasă, numai potrivită pentru primăvară. Astăzi o să pregătim împreună ruladă cu căpșuni. Începem prin a cântări ingredientele și haideți să vă arăt de ce ingrediente avem nevoie.
I'm getting chills when they tell me you're not yourself. Trying to move, but it's hard, I'm out of breath. Oh, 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 oh. Nothing belongs to you in life. Oh, the picture of you cuts like a knife. Whatever they call us, whatever they'll do, they're running in circles, circle of fools. Whatever we will means got nothing to prove. But in the dark I'm starting to. Whatever they call us, whatever they'll do, we're running together, I'll be here for you. Whatever we will miss, we'll find something new. Whatever they call us, whatever they do, they're running in circles, circle of fools. Whatever we will means got nothing to prove. But in the dark I'm starting to. Ce privește căpșunile, puteți pregăti căpșuni proaspete cu zahăr pentru compoziția pe care noi o vom folosi în prăjitura de astăzi, dar eu am avut un borcan de gem de căpșuni din România și am vrut să-l folosesc pe acela. Dar, cum am zis, în cazul în care preferați căpșuni proaspete, puteți folosi și căpșuni proaspete. Într-o altă ordine de idei, acest desert a fost absolut delicios, mi-a plăcut foarte mult, atât mie cât și copiilor. Nu am mai făcut de foarte, foarte mult timp o ruladă. Cred că de câțiva ani buni, să fiu cinstită, nu am mai făcut o ruladă. O să încerc de curând una și sărată să văd cum iasă, dar da, aceasta cu căpșun a fost cu siguranță un hit la noi acasă. Lăsați-mi în comentarii ce alte deserturi pentru primăvară, vară mai pregătiți voi în perioada aceasta. Întotdeauna aceste idei sunt binevenite. De asemenea, lăsați-mi în comentarii ce alte videoclipuri v-ar interesa să vedeți la mine pe canal. Întotdeauna iau în considerare părerile voastre. Luna mai avem câteva videoclipuri de rutine, de asemenea mai am un videoclip cu mâncare, am văzut că vă plac foarte mult aceste videoclipuri cu mâncare, am mai pregătit încă un videoclip cu și despre mâncare, de asemenea un videoclip cu renovare în care renovăm holul, în curând o să vină și acel videoclip, promit, dar da, lăsați-mi în comentarii orice alte cereri aveți, aș fi mai mult decât fericită să le îndeplinesc. Dar dacă am atât de la mine pentru astăzi, sper că v-a plăcut acest videoclip și v-a motivat câtuși de puțin. Lăsați-mi în comentarii dacă aveți de gând să încercați rețeta, este foarte ușoară și gustoasă. Dacă eu am putut să o fac, toată lumea poate să o facă. Dar da, zic să vă las cu imagini să vedeți exact cum a ieșit rețeta, iar noi ne vom revedea miercuri cu un nou clip. Până atunci, mulți pupici și pa, pa!